Da, beton aparent și în baie. După cum vedeți, am hotărât să nu plachez cu faianță această zonă a peretelui. Pentru că mi-a plăcut foarte mult cum a ieșit betonul din cămășuirea peretelui vechi, am hotărât să pun această placă de polistiren cu benzi de mascare, după care să se continue procesul normal de finisare al peretelui prin tencuire și placarea cu faianță. După care s-a scos placa de polistiren și această folie de protecție și betonul a rămas intact. Bineînțeles, pe contur am lăsat un șliț pentru poziționarea benzii LED și în partea de sus cablul de alimentare. Colegul meu Cătălin m-a ajutat cu acest lucru și ia priviți cum a ieșit. Ce frumos arată și iluminat! Pe lângă acest lucru merge foarte bine cu grinda de beton armat pe care o avem în încăperea alăturată și pervazele din beton armat pe care le avem la ferestre. Voi ce părere aveți? Salutare!